Pentru a instala aplicația, mergeți în secțiunea Integrare cu Facebook și apăsați pe butonul Install Facebook App. Mai apoi va trebui să alegeți o pagină pe care sunteți administrator, iar după ce ați selectat, apăsați butonul Add to Page tab. Pagina se va reîncărca și aveți un link către pagina de Facebook în care ați instalat aplicația. Aplicația va apărea sub butonul de More cu denumirea Programări sau în josul paginii, în partea stângă, în cadrul aplicațiilor. Puteți schimba ordinea de afișare făcând click pe butonul More, Manage Tabs, iar de acolo rearanjați aplicația. La refresh, aplicația va apărea acolo unde ați selectat-o dumneavoastră. Denumirea aplicației, faceți click pe Manage Tabs, iar apoi Add or Remove Tabs, după care mergeți pe aplicație, click pe Edit Settings, iar în dreptul câmpului Tab Name completați numele dorit, după care apăsați tasta Save. Pentru a schimba imaginea, click pe Change, apoi Edit și selectați o imagine. Atenție, imaginea trebuie să aibă dimensiunile arătate în căsuță. Alegeți imaginea, apăsați click pe Open, după care închideți tabul, dați din nou Save și OK. La refresh, denumirea nouă va apărea în pagină, iar în partea stângă, noua imagine selectată. Pentru a dezinstala aplicația, apăsați click pe More, Manage Tabs, Add or Remove Tabs. Mergeți în aplicație, apăsați pe X, Remove, iar aplicația a fost dezinstalată.